Dar am zis că am să vă vorbesc despre câteva momente mai importante în istoria destul de contorsionată a receptării lui Eminescu în stânga Prutului. Pentru că literatura română și receptarea lui Eminescu nu înseamnă, chiar în cadrul național, nu înseamnă receptare într-un format administrativ, să zicem, da? Doar în spațiul României sau, eu știu, receptarea lui Eminescu s-a întâmplat și în afara granițelor României, mai cu seamă în teritoriile înstrăinate, și Basarabia este un teritoriu înstrăinat, chiar dacă astăzi este un stat, Republica Moldova, și Bucovina și așa mai departe. Așa încât cred că spațiul românesc, și sunt sigur că suntem în asentiment, suntem de aceeași părere, spațiul românesc este larg. Când vorbim de literatură și cultură, este mult, mult mai larg. Nu aș intra în această zonă a vârfurilor în eminescologie, în interpretarea eminescologică. Nu aceasta este problema pe care vreau să o discutăm astăzi, sau aceasta este tema pe care vreau să vă propun astăzi. Aș merge așa, școlărește, de la titlu receptarea lui Eminescu în Basarabia, între ideologii totalitare, polemici identitare, interpretări estetice. Și aș zice că atunci când vorbim de ideologii totalitare, în Basarabia putem vorbi de ideologia comunistă, de comunism, sovietism, moldovenism. Sunt niște noțiuni care se suprapun într-un anumit sens și există și de sine stătător. Apoi, polemici identitare. Eminescu este un subiect al disputei identitare. În Basarabia a avut un rol cu totul și cu totul aparte și din această cauză cred că și astăzi se mai spune că Eminescu este cumva interpretat unilateral în Basarabia, că Eminescu este cumva exaltat pe teme patriotice, identitare, și este corect, pentru că problema identitară în Basarabia nu s-a rezolvat. Problema identitară există și astăzi, iar atunci când o societate are probleme de acest gen, se apelează la autorități. Autorități istorice, personalități cu autoritate, asta am în vedere. Eminescu este o voce cu autoritate și o personalitate care sprijină anumite curente și anumite construcția adevărată, de fapt, construcția identitară, cea românească, care este mereu atacată în stânga Prutului. Și aceasta se explică, din punct de vedere sociologic și politic, prezența lui Eminescu cu un anumit aspect a operei lui, cu un anumit aspect. Cred că am putea vorbi aici mai mult, și polemicii identitare s-au purtat între român și moldovean. Câteva repere, în 1950 era român, deci era interzis în Republica Sovietică Socialistă Moldovenească. Din 54 este român și moldovean, dar cu anumite nuanțe. Apoi, această dispută a continuat până prin 85-87 și țin minte discuții chiar în sălile de studii de la Universitatea din Bălți, că e al nostru, că nu e al nostru, că de fapt este al nostru, nu al românilor, pentru că s-a născut la Botoșani și de fapt este moldovean și așa mai departe. Deci această dispută al nostru, al vostru, că de fapt este, Eminescu este scriitor român. Și interpretările estetice, câteva repere în privința interpretărilor estetice, cărți, autori care au scris, și probabil aș putea să vă vorbesc și despre anumite ediții. E cam acesta e planul școlărește al conferinței pe care vreau să vă propun. Poate că anumite lucruri se cunosc și mi-e teamă că voi spune lucruri
care se cunosc în general și că, de fapt, nu sunt sigură că o să aduc mare noutate în ceea ce spun. Dar poate că pentru unii care nu cunosc situația din stânga Prutului, anumite lucruri pot fi de actualitate sau sunt de actualitate. Așadar, se știe, 1812, pierderea Basarabiei, da? Secolul al XIX-lea, un secol foarte dificil pentru acest teritoriu, cu rusificare, cu probleme de ordin geopolitic în continuare, Imperiul Rus, lipsa presiei, apariția presiei, scriitori și așa mai departe. Nu am să vorbesc despre felul cum apare Eminescu până la începutul secolului al XX-lea în Basarabia, pentru că este Lucia Țurcanu aici și mă ascultă și eu știu că Lucia Țurcanu face un studiu foarte serios tot în această temă și eu știu că ea a descoperit niște lucruri importante. Așteptăm studiul pe care îl scrie ea și lucrurile importante pe care le va conține acel studiu. Dar, în 1918, Marea Unire, Basarabia intră în componența României Mari. În acești 22 de ani de zile, lucrurile s-au compatibilizat, literatura, cărțile, edițiile, toate au circulat. Și acești 22 de ani pentru Basarabia i-am scos din aceste criterii, dar m-am mișcat puțin în stânga Nistrului deja, ca să vă mișcați și dumneavoastră. Hotarul este pe Nistru, cum bine știți, da? Din 1918, hotarul României Mari este pe Nistru. Ce se întâmplă în stânga Nistrului, când, acolo unde au mai rămas locuitori vorbitori de limbă moldovenească? Deci, acolo este o situație foarte, foarte, foarte complexă. Unul din scriitorii actual, care va face 89 de ani în iulie, iată, Vladimir Beșleac, este din Transnistria, dintr-un sat din stânga Nistrului. Și el ne vorbește despre tot amesticul care exista acolo până la 1940. De ce se întâmplă? De prin 1922, Kremlinul inventează o teorie nouă în privința limbilor, cu miză mare pentru limbile țărilor care alcătuiau Uniunea Sovietică. Și un timp, pentru locuitorii din stânga Nistrului, de 1924, când se formează Republica Autonomă Sovietică Socialistă Moldovenească, o creație artificială, firește, dar cu miză de a întoarce Basarabia în 1900, care se va întâmpla, ocuparea Basarabiei în 1940, și cu miză mult mai mare de a ocupa România până la Putna, până la Carpați. Deci miza guvernului sovietic lui Stalin era mult mai mare. Pentru aceasta se trebuiau niște instrumente. Și așa, iată, de prin 1922 apare presă care pregătește, la Balta apar publicații, apar anumite manuale care conțin opera unor scriitori români pe care ei numesc moldoveni. Iar în 1933 e publicat în numărul 11-12 al gazetei Pulgarul Roșu poema Împărat și Proletar de Eminescu. În 1933, trebuie să spun. Cred că știți, sau poate nu știți, că din 1932 până 1938, în Transnistria, s-a scris cu alfabet latin. Nu știu dacă știți că o bună parte din acei scriitori au fost, care au pledat pentru întoarcerea clasicilor și pentru revenirea la alfabetul latin, au fost împușcați, condamnați, învinuiți de
trădare de țară, învinuiți de, de anumite legături cu ambasada Japoniei, ca să vedeți, și condamnați pentru o altă trădare de țară și împușcați într-o noapte. Unii au fost în gulag, au făcut... au fost trimiși în detenție politică. Și așa s-a terminat în 38 cu clasicii. Așa s-au terminat lucrurile. E tot ce se întâmpla acolo era de fapt un exercițiu. Pentru că toate se pregăteau pentru a întoarce Basarabia în componența Imperiului. Fie că se numea în această perioadă Imperiu Uniunea Sovietică. Oricum, esența acelui imperiu era Imperiul Rus. Cu un alt sistem politic. Așadar, în 1900, deci în 1940-28 iunie a fost cucerită Basarabia, a durat un an de zile. În 22 iunie 1941 a fost eliberată Basarabia, dar cunoașteți contextul deja istoric. Și în 1944 Basarabia a fost iarăși cucerită, ocupată de armata sovietică și această ocupație a durat până la declararea independenței. Republica Sovietică Socialistă Moldovenească a fost în Imperiul Uniunii Sovietice până la declararea independenței. În 1945 reapare problema clasicilor. Pentru că o literatură nu se poate dezvolta dacă nu se sprijină pe o construcție literară și culturală serioasă, pe un fundament. Tot ce se văce scritorii care scriau și cei care, de fapt, au putut scrie, pentru că unii dintre ei au luat calea deportărilor bunăoară. În 1941 este deportat pentru 15 ani de zile și face pușcărie politică, apoi detenție, Nicolae Costenco, care, la fel, pune problema scrisului în limba moldovenească, de altfel, dar oricum este deportat și face, deci face detenție politică și după aceea deportare și regim forțat de viață la Dudinca, o localitate din Siberia. Deci în 45 se pune această problemă. Primul scriitor care este recunoscut ca scriitor clasic este Ion Creangă și am scris despre aceasta. Ion Creangă este un scriitor algoritm, ca să zic așa, folosind termenul între ghilimele, de impunerea moldovenismului. Pentru că este moldovean, spun ei, și algoritmul este de proveniență bună, deci este neburghez, născut la Humulești, scrie într-un grai moldovenesc și așa mai departe. Și era modelul, arhetipul, eu între ghilimele, pentru a susține moldovenismul din 1945. Așa este folosit, manipulat biografia, opera, limbajul lui Ion Creangă. Dar Eminescu este un scriitor interzis. Eminescu nu apare aproape un deceniu. Deci nu apare, de fapt, din 1944, este interzis până în 1954. Asta se întâmplă când la Moscova, în 1950, la 100 de ani de la nașterea lui Eminescu, apare Eminescu, o ediție a lui Eminescu, Eminescu în limba rusă. Și eu am adus această carte de la muzeu. Este o piesă din Muzeul Literaturii Române de la Chișinău. Și am adus să vă arăt această carte când Eminescu apare ca scriitor român, traducere din limba română, așa scrie în rusă, este o carte alcătuită de Yuri Kojevnikov, unul din traducătorii de bază din această carte, dar nu este singurul traducător, are și note și are și o prefață. Deci este în 1950 când Eminescu putea să apară pentru cititorii de limbă rusă ca un scriitor român, iar era interzis categoric pentru cititorii din spațiul Republicii Sovietice Socialiste Moldovenești. În 1952 este tradus Eminescu în limba ucraineană și apare la Kiev,
dar este interzis în continuare pentru cititorii de Republica Moldova. Așadar, un deceniu basarabenii au fost fără Eminescu. Sigur că mai existau undeva niște cărți ascunse, apărute, cărți românești, ca să spun așa, și se citea pentru anumite persoane citeau, dar în această perioadă este valul deportărilor. O parte dintre intelectuali au plecat când au putut să se evacueze, să plece din calea rușilor, iar o altă parte au fost deportați. Au fost deportați, trimiși în gulaguri, deci aici era un fel de teren arid, foarte sălbatic și arid, depopulat de intelectuali. Așa încât în 1954, când apare Eminescu, aceasta este ediția, revenirea lui Eminescu are loc în 1954, aceasta este ediția, Eminescu poezii, Eminescu poezii, sigur că este cu alfabet rusesc, acesta nu este alfabetul chirilic istoric, care s-a scris în spațiu românesc până la reformă, știți, da? Acesta este alfabet rusesc, dar nu are litera G, se scrie cu J peste tot. Deci această carte, la fel, este de la muzeu și pentru că tot am adus aceste cărți, am adus și volumul de proză. Proza apare peste 2 ani, în 1956, iată revenirea lui Eminescu cu proză. Așa, dar cum a revenit Eminescu? Cine l-a adus pe Eminescu și ce conțin aceste cărți? Cartea de poezii are 383 de pagini, cred că, și dintre care vreo 70 sunt texte care însoțesc poeziile lui Eminescu. O notă a unui lingvist Borști, numit Borști, care spunea că fondul limbii moldovenești folosesc între ghilimele când spun limba moldovenească și folosesc termenul cu adecvare în timpul la care mă refer. Nu o să spun de fiecare dată așa, dar să știți că asta am în vedere, că nu pot să spun ghilimele. Și nici semnul să-l fac. Deci, Borști, care era autorul teoriei că fondul limbii moldovenești, care este limba română, de fapt, este slav. Acum, ca să înțelegeți nu mai avem ce discuta mai departe. El este cel care explică cum trebuie editate operele alese ale lui Eminescu. Apoi urmează un studiu asupra vieții și operei lui Ramil Portnoi și încă o dată un studiu al lui Borști, o notă, de fapt, asupra ediția lui Borști. Sigur că aș putea să citez și să vă spun mai multe lucruri în legătură cu asta, de mă uit și la ceas, ce mult timp am consumat. Foarte mult. Deci, eu numesc această primă editare a lui Eminescu Momentul Portnoi, pentru că acest critic literar, să spun așa, Ramil Portnoi, este format la Universitatea din Cernăuți, în perioada interbelică, este un foarte bun cunoscător al limbii și literaturii române, este are o limbă română bună, dar pe care și-o adaptează la limba moldovenească prolet cultistă, într-un fel, și de multe ori vedem anumite expresii, norodnic, să zicem, care circulă termenul acesta, își adaptează limba la condițiile proletcultismului. Acum am putea să condamnăm aceste momente, dar cred că trebuie să fim foarte atenți. Mi-am permis să spun așa ceva către un scriitor și am spus că am citit cartea lui Ramil Portnoi și este ideologizantă și este sigur că scrisă marcată de perioada în care scrie și felul cum îl vede pe Eminescu este ideologizant și sociologizant. Și persoana care m-a ascultat și care era tânără în acea perioadă și care trăise marea bucurie și acest eveniment, apariția lui Eminescu în 1954, mi-a spus, știi, poate că ai dreptate, dar el a avut o contribuție foarte
importantă la aducerea lui Eminescu în acel an, 1954, este următorul an după moartea lui Stalin, când se începe dezghețul. Și pentru acele timpuri era foarte important și benefic ceea ce făceau. Astăzi, sigur că lucrurile arată altfel și că trebuie să vedem doar impactul istorico-cultural, pentru că nu rămâne nimic din exegeza lui Ramil Portnoy și nu rămâne și din exegeza altora care au venit mai târziu. Aceasta, paranteză, am vrut să o fac. Însă, totuși, să privim din punct de vedere istoric la impactul acestor exegeți, acestor autori care l-au adus pe Eminescu în conștiința publică. El care, ziceam, lipsise timp de un deceniu. Ziceam că acest critic făcuse școală la Cernăuți și era foarte destul de instruit, ca să spun așa, pentru că bibliografia pe care merge el este bibliografia timpului din spațiul românesc general. Acesta este Călinescu, acesta este Vianu și alții. Deci, acesta este Maiorescu, bineînțeles. Interpretările sunt altele, dar interpretările au fost cam acestea și în spațiul românesc, pentru că în 1950, până oară, când se împlinea, ziceam, 100 de ani de la nașterea lui Eminescu, în manualele de literatură română din dreapta Prutului, deci din spațiul românesc, administrativ românesc, să spun așa, existau trei poeme din Eminescu, doar trei, Împărat și Proletar, nu tot poemul, Scrisoarea treia și poemul Postum Viața, care e unul din cele mai citite, citate și analizate poeme din perioada comunistă. Pentru că și eu țin minte că în manualul din care am învățat eu, Viața, care nu este un poem, din câte știu, un poem autentic, e după cineva scris acest poem Viața, deci era cel mai analizat și cel mai citat poem din opera lui Eminescu. Pe când, bineînțeles, altele erau valorile, autenticile valori ale lui Eminescu. Deci Portnoy impune un model Eminescu. A scris și o monografie după acest studiu introductiv, a scris și o monografie. Am aici câteva momente în care vorbesc despre felul cum a fost primit Eminescu, ediția din 1954, a fost salutată, s-a scris bine în presa timpului. Însă, se fac observații la o elementară afirmație a lui Borș din jele studii introductive ale lui, în care spune o perioadă scurtă de timp s-a scris cu alfabet latin în stânga Nistru, în Republica Autonomă. Și cel care face recenzia la acest volum, spune că Bogăș scrie cu regret că această perioadă a fost scurtă. Adică el regretă că a fost românizată și așa mai departe. Deci pentru o singură expresie care folosește prefațatorul cărții, poezii de Eminescu, este amendat că spunându-se că de fapt el are regrete că nu se scrie cu alfabet latin și în Basarabia, deci în Republica Sovietică Moldovenească. Trec peste aceste lucruri, că eu am un text aici mai mare pe care l-am scris cândva. Un element obligatoriu în receptarea lui Eminescu din această perioadă, din primul deceniu, deci până în 54 și ulterior, este capitolul Eminescu și literatura rusă. Deci Eminescu devine unul din scriitorii români care aveau cea mai mare admirație față de literatura rusă. Ori noi știm foarte bine că Eminescu nu a cunoscut atât de bine literatura rusă, chiar dacă el aprecia anumit scriitor și lucrurile acestea pe Gogol îl aprecia bună oară. Aceste aprecieri se găsesc în critica teatrală a lui Eminescu. Câteva cronici teatrale are Eminescu și face referire la niște montări după Gogol bună oară. Mai departe, nu știu unde am putea găsi multă apreciere sau aprecieri
ale lui Eminescu aduse literaturii ruse. Din contră, în publicistica lui Eminescu, citim analize extrem de profunde și de mare actualitate astăzi în privința politicii geopoliticii și politicii Rusiei în zona de interese. Și invoc acum articolul lui Eminescu, Politica Rusiei în secolul al XVIII-lea, pe care vi-l recomand pentru a înțelege ce se întâmplă și astăzi pe Basarabia, pentru că acolo el pune diagnoza cum procedează Rusia în politica de expansiune. Așa că Eminescu nu știu cât de mult a scris despre literatura rusă, dar despre geopolitică și politica Rusiei în această zonă a scris lucruri care rămân și astăzi valabile. După acest autor vine un alt exeget, un eminescolog, s-a considerat toată viața eminescolog, vorba de Constantin Popovici. Constantin Popovici, care are o istorie interesantă, acest autor, a fost și cercetător și a fost și scriitor. Scriitor este din limba ucraineană, romancier de limba ucraineană, cercetător este din limba română. Este la fel, a făcut la fel universitate din Cernăuți, deci vine tot din Bucovina, este bucovinean, dar a făcut universitatea într-o perioadă total diferită față de perioada în care a fost student Ramil Portnoy. Deci el a făcut universitatea în 1946-1951. Înțelegeți care este perioada și care este formația. Dar în primii ani de după cel de-al doilea război mondial, știți foarte bine că a existat un fel de protectorat sovietic asupra României. Și, de altfel, după 1945, toate țările care ulterior au format lagărul socialist au avut rezidența armatei sovietice în capitale. Capitale acestor țări. E vorba și de România, și de Ungaria, și de Cehoslovacia și așa mai departe. Deci, bine, era așa în România. De pe Constantin Popovici a făcut parte din corpul acela de armat de statul major, care era dezlocat la București în această perioadă, în primul deceniu, să zic așa. A avut acces la manuscrisele lui Eminescu. Și cartea pe care o scrie, studiile pe care le scrie, sunt elaborate pe manuscrise. Este un privilegiu, firește, pentru că puțină lume, puțini cercetători au avut ocazia, șansa să lucreze pe manuscrisele lui Eminescu. Bine, Constantin Popovici a lucrat pe manuscrisele lui Eminescu, începuse cercetarea asupra operei lui Eminescu în 55 și în 1974 publică o renumită lucrare pentru spațiul basarabean, Eminescu, viața și opera. Modelul este Călinescu, firește, numai că toate se întâmplă într-o singură carte. Călinescu are viața lui Eminescu și opera lui Eminescu în mai multe capitole. Aici e o singură carte. Suntem în 1974. Este depășită perioada dezghețului, anul 1968, anul când are loc primăvara pragheză, știți ce s-a întâmplat, și căderea cortinei după 68, închiderea care s-a produs după 1968, dar mai cu seamă în 1970 se începe o perioadă de presiune asupra scriitorilor, cercetătorilor. În 1972, bună oară, sunt date cărți la topit, cartea Săgeți de Petru Cărare este topită. Tot în această perioadă este trecut la index cel de-al doilea roman al lui Vladimir Beșleagă, Viața și moartea nefericitului Filimon. Și curios că în această perioadă, în 1974, apare cartea lui Constantin Popovici, care are o bibliografie românească foarte bună, foarte bună. Deci sursele pe care le citează, documentele, manuscrisele, sunt absolut la zi cu ceea ce însemna cercetarea lui Eminescu.
clar că putem vorbi și despre anumite lucruri, foarte multe coincidențe cu Jack Enescu până oară, dar nu m-a ocupat atât de aproape de aceste momente. Însă, ceea ce se observă dintr-o dată aici e disproporția. Deci spațiu care este acordat unor opere și reducerea spațiului pentru alte opere. Prin urmare, 70 de pagini sunt rezervate comentariul celor două poeme revoluționare care apar peste tot. Îngeri și demoni și împărați proletari. Deci aceste două poeme sunt comentate pe întinderea 70 de pagini. Luceafărul are 25 de pagini, scrisorile 39 de pagini. Aș atrage atenția asupra încheierii pe care o face Constantin Popovici, invocându-l pe Cioran, ca să înțelegeți cum era respectat algoritmul acesta ideologizant, chiar dacă unele lucruri sunt valabile pe care le afirmă Constantin Popovici în această carte, dar clișeul ideologizant este prezent cu asupra de măsură. Autorul își încheie munca asidu, că e o muncă asidu aici, fără doar, cu observații nedreapte asupra lui Emil Cioran. Citez. Cei drept unii reacționari vădiți, fasciști și mistici de teapa lui Emil Cioran, caută să folosească opera marelui poet în interesele lor meschine de transfugi, denaturându-i fondul combativ și democratic. Deci, dincolo de o afirmație nedreaptă față de Emil Cioran, vă atrag atenția că se încheie cu fondul combativ și democratic a operii lui Eminescu. Deci asta conta în continuare, fondul combativ și democratic a operii lui Eminescu. Constantin Popovici a scos și un album care a fost foarte, foarte citit sau foarte frecventat, ca să spun așa, până adineauri și este și astăzi în biblioteci și este cerut, e vorba de Eminescu în fotografii și desene ilustrate de carte și așa mai departe. Cartea lui a fost un fel de carte de căpătâi până la apariția cărților lui Mihai Cimpoi, dar a continuat să coexiste cu această carte, prima carte a lui Mihai Cimpoi și în manualele școlare, în canonul școlăresc, Constantin Popovici a prezentat vreo două decenii, două și mai mult, 20 și ceva de ani, capitolul Eminescu, în manualul în care se preda monografic. Cred că era manualul de clasa a 10-a, cred că, sau de clasa a 9-a, dacă nu greșesc eu. Bine, acestea sunt două etape care stau sub marca ideologicului. Chiar dacă sunt afirmații estetice valabile în context acolo și care au avut un impact benefic asupra reintrării lui Eminescu în circuitul literaturii și circuitul valoric din stânga Plutului, totuși ce ziceam că aceste cărți sunt marcate de ideologic, de propagandă, mai puțin, mai voalată, să zic așa, în cartea lui Constantin Popovici, iar în prima carte, în primul text al lui Ramil Portnoy este mult mai prezent. Am uitat să spun că Ramil Portnoy îmi pusese un model și profesorii care mă învățau pe mine, bunoară profesorul meu de la curs, peste ani mi-am dat seama că ținea un curs după această carte și l-am descoperit mai târziu. Empatic, patetic adesea, emotiv, în exces, dar acesta era modelul pe care îl promovau ei. În 1979 publică o carte cu totul de alt tip, un critic literar care
în această perioadă era destul de marginalizat, ca să spun așa. E vorba de criticul Mihai Cempoi, care publică în 1979 cartea sa Narcis și Hiperion. O carte care era scrisă în cu totul alt limbaj și care a fost un mare eveniment pentru acel an, 1979. Aproape că nu putea fi citită de cititorul.